Babi Minune i-a compus o poezie logodnicei sale. Tu ești iubirea mea și vei rămâne singura dragoste ce nu apune. Babi Minune a fost expulzat din Germania, întrerupând colaborarea cu fostul său impresar. Babi Minune a fost expulzat din Germania, țară în care a cântat peste un an și jumătate. Concertele Manelistului erau organizate de Matteo Gerami, un impresar român stabilit la Bochum, dar Babi s-a certat cu acesta, în urmă cu aproape 6 luni. Babi Minune a fost expulzat din Germania. În locul lui cântă Dani Mocanu de punct atunci, Babi Minune a revenit în România, iar în cluburile din Germania a început să cânte Dani Mocanu, cel care a început să colaboreze cu Matteo Gerami în locul lui Babi. Babi Minune a fost expulzat din Germania. A cântat în Austria. Babi Minune nu a stat cu mâinile în sun și și-a căutat alte contracte în afara țării. El a intrat în contact cu un impresar sârb, Stefan Mitrovic, cu ajutorul cărui a dat deja 2 concerte, la Viena, 9 noiembrie, și Graz, 10 noiembrie.